Conacele nobilor apuși, bisericile fortificate, casele gospodarilor care au clădit această țară, pe toate le-am lăsat să se distrugă din indolență și lipsă de respect. Dăm cu piciorul trecutului și ne străduim zadarnic să construim o Românie nouă care nu ne reprezintă și nici nu ne place. Este momentul așadar să ne întoarcem la rădăcini, acolo unde este casa bunicilor și a străbunicilor noștri, frumoasă și unică. Printr-o nouă campanie a știrilor ProTV vă vom purta până în inima civilizației vechi românești. Este momentul să ne redescoperim identitatea pierdută, să o punem în valoare și mai ales să ne mândrim cu ea. Astăzi vă prezentăm povestea lui Jonas Schafer, un neamț care a investit până acum 300.000 de euro pentru a readuce la viață casele tradiționale săsești din satul Cund, în județul Mures. Omul s-a mutat cu tot cu familie în țara noastră și cu ajutorul meșterilor locului a transformat o zonă roasă de timp într-o destinație turistică extrem de lăudată. Here you can see pretty much what attracts me and my wife and us all to Transylvania. This open hillside, there's very little cultivated landscape. It's very natural. Jonas e de mai bine de 10 ani în Cund. Tatălui a ajuns în Transilvania în anii 90 printr-o împrejurare. N-a mai plecat de aici. Abia când a venit în vizită la el, fiul a înțeles de ce. I came here and madly fell in love with Transylvania. It's incredible beauty, natural beauty, the friendliness of the people and the extremely nice climate. Mult nu i-a luat să se decidă. Și-a vândut casa de discuri din Germania, una de succes de altfel, pentru o mică avere. Și-a luat soția și s-au mutat la Cund, inițial de probă. Au cumpărat o casă veche săsească pentru o nimica toată, cam 1000 de euro, și s-au apucat să o renoveze. Câteva luni mai târziu au dat anunț pe internet că o închiriază turiștilor. After we finished the first house, we came to a point where it became apparent that the demand would have filled 20 houses at that time. We bought the houses and started to restore them bit by bit. Până acum Jonas a investit 300.000 de euro în complexul Valea Verde. 5 case au fost aduse la viață, păstrându-se în același timp elementele tradiționale. Pășim într-una din locuințe. Șura a devenit restaurant, iar coșul de porumb loc de citit și luat cina. And this is the original, as you can see, this is an old window which we tried to preserve. This window here is an exact replica of an old window that we found in one apartment with these carved emblem on top here with these lines here and 3 different parts that open. Vorbește în engleză tocmai pentru a se asigura că exprimă corect ceea ce simte, nu că n-ar înțelege româna. Te surprinde când îl auzi pronunțând stâlcit, dar cu îndârjire, cuvinte precum foișor, grajd sau porumb. This side of it, where the kitchen area is now, was a stable, the garage de porc, and here this was the area where all the hay was kept. So all these old beams that you can see up here, they are still original, and we tried to keep as much of the original elements as possible. We wanted to make sure that you can always identify the classic elements. Another nice thing is we found this chair, one of these chairs in the village, and there was no matching table left in the village that I could find. So we sat down with our woodworkers to create a table that has a matching curve that somehow picks up this curve, which is back here, which is a traditional Saxon chair. But these pictures up here are also quite dear to us. They are all of Saxon people who used to live in the village. And it was very difficult for us to persuade the people in the beginning. Și în exterior, toate sunt în concordanță cu natura. Lacul din spatele caselor este de fapt o piscină inteligent gândită. This is a concept that is not yet very known in Romania. The idea is to have like an infinity pool set inside a man-made lake with filters and skimmers like every pool, but it does not have any chemicals inside. So the water is extremely pure. Clienții plătesc între 55 și 100 de euro pentru o noapte la Valea Verde. Turiștii pot merge la cules de trufe, pot învăța tâmplărie tradițională, pot picta sau călări. Cei mai mulți nu sunt români. You can really feel how it was back in the days, and everything is done with a lot of love to the details, and so it's nice to live here.
Pentru renovarea locuințelor și a interioarelor, Jonas plătește 2 meșteri iscusiți. A fost oful lui să lucreze cu localnici, pentru că ei știu mai bine ce înseamnă tradiția. Cam cât lucrați la un geam din ăsta care-i... Păi la un geam ca ăsta o săptămână. Nu valem, el nu vrea termopană, nu vrea plastic, nimic. Curajosul Jonas a devenit în timp exemplu pentru săteni. Oamenii au cerut îndrumare. Așa se face că în Cund există acum 10 case tradiționale renovate. Aceasta, de exemplu, este a unei profesoare. Inițial, femeia a calculat că nu i-ar sta deloc rău într-o locuință restaurată. S-a răzgândit când a înțeles că e rost de o afacere frumoasă. Vara, când turiștii îi bat în poartă, se mută cu părinții la Târgu Mureș. Tot Neamțul i-a venit în ajutor când s-a confruntat cu o problemă inedită. This is an original Saxon bed. The only problem that we always found was that the beds are too small that the Saxons lived in, because they were not the biggest and not the tallest people. So what we did here, Ferry and Istvan, the guys in our wood workshop, they made the bed. This is a new piece of wood fitted into the old bed set. So now this is a full 2-meter bed. Jonas mărturisește că admiră ceea ce face prințul Charles pentru România. I believe that sustainable tourism in Romania has to go hand in hand with preserving and rediscovering traditional crafts, discover traditional building methods. People come here to find things which are authentic and which make them feel welcome, at the same time whilst making them understand a little bit more of where they are. Pe Jonas nu știi cum să-l privești. Cămașa scoasă din pantaloni și purtată mai mereu cu mânecile suflecate te derutează. Ba îți pare clasicul european relaxat, cu somn liniștit pe pernă, venit în concediu, ba un sas veritabil, gata de muncă și dacă îl scoli la 2 noaptea. Mai presus de orice amănunt rămân însă lecțiile pe care ni le predă. Cea a respectului față de cei din jur și față de natură, cea a înțelegerii și mai ales a protejării tradiției și a meșteșugurilor uitate, cea a familiei și a sfințeniei cu care alegi să-ți duci viața într-un mediu care, până la urmă, te definește.